Spune să mă sune că o ia de acolo. Cum? Am vorbit cu ea. Știi că e cea mai bună prietena mea. Te rog frumos. Spune-i de seară că intre pe Yahoo să mă caute, vreau să vorbesc cu ea. Bine? Da. Bine? Și când vii acasă, niciodată să nu treci pe lângă școală. Bine? Da. Am intrat în fiecare vineri, dar era închis. Dar eu, să nu vii vineri, să vii vineri. Da, poți să vii vineri, bun. Dar mă suni. Bine. La ora 2. Bine? Domnul... Iată, mă filmează. Sunteți foarte fotogenic și... Eu sunt al de record, cum știi că eu sunt. Ce sunteți? Ziarist. Dumneavoastră sunteți ziarist? Nu-i întreabă. Cred că și ziaristul, de profesor. Păi eu de aici... Eu știam că sunteți profesor, nu? De record, nu eu, nu o să fiu profesor. Nu? Sau învățător? Da, eu 1000 de ani, 700 de ani. Nu, domnul meu, eu sunt ziarist. Dar momentan sunteți învățător? Nu. Nu sunteți învățător? Sunt ziarist care sunt locul unui învățător. Și unde scrieți? La drac, Sus, în vârf, domnule. Vrei să citești blogul meu? Aș vrea, da. Ce blog aveți? Stai puțin, că eu nu știu, eu nu te cunosc pe tine. Nu are importanță. Păi eu știu pe Dorea, știu pe Pavel, știu pe, uite, blogul ăsta, știu pe oameni, dar tu cine ești? Trecător. Lasă, închide camera și vorbim. Bine. Hai că închid.